Nu, ți-a luat toate zarele. Ajungem. Da, de ce ai dat drumul să le arătăm, nu? Da, da. Să facem, da. Trecem la problema 9. Deci 9, de la pagina 128. Ia, cu grijă citim problema. Fie mășină, mijloace laturilor congruente, AB și respectiv aceea, în triunghi sos cer. Deci, cum spunem, se dă triunghiul AB și sos cer. Corect, așa. Ipoteză, triunghiul ABC, isos cer, și precizăm în paranteză care sunt laturile congruente, că autorul ne spune AB, congruent cu AC. AB, congruent cu AC. AB, congruent cu AC. Construim IMP perpendicular pe BC. Deci IMP, adăugăm P, perpendicular pe BC. Așa, construim IMP P aparține lui BC. Deci P este punct pe dreapta BC. Bine. Și NR perpendicular pe BC. NR perpendicular pe BC. NR perpendicular pe BC, unde R aparține lui BC. R aparține lui BC. Să demonstrăm că amic, concluzia, deci atâta a fost ipoteza, concluzia, să arătăm că BP congruent cu RC, BP congruent cu RC, BP cu RC, ăsta e punctul A. Da, și punctul B, să arătăm că MR cât congruent cu PR. MR congruent cu PN. În triunghi social. Să facem noi în triunghi social. Cu vârful N. Zici că AB să fie câte AC. Da? Un triunghi isoscel. A, B, C. AB cât AC. Urmă zice că MP e perpendicular pe BC. MP perpendicular pe BC. P e pe BC. Dar nu spunem unde este P pe BC. Asta e dreapta BC. Și înseamnă că într-un punct P pe BC putem să luăm și în exterior, și în interior, da? Sunt date două puncte P și R, așa înțeleg eu. P și R, niște puncte pe BC. Deci P și R, două puncte pe BC. Hai să luăm pe aici pe P o dată și pe R pe aici undeva, dar să nu fie BP cât IRC. Nu spune nimic despre... Și încă nu spune că P și IR sunt pe BC în interior. Spune că P și IR sunt pe dreapta BC. Da. Deci pot să le duc oriunde aș dori eu. Am luat așa, las în felul ăsta de cap, să vedem. Și am dus perpendiculara pe BC, M, P, perpendicular pe BC. Și NR, NR,
perpendiculară pe BC. Am, notăm cu IR aici și cu IM aici, hai să zicem. Ne permitem noi de data asta, fiindcă le-am luat în interior. Dacă le luam în exterior, nu se mai întâlneau cu BC sau se întâlneau cu AB în partea de jos. Da, se întâlnesc. Îs dreptele AB și cu AC. Dar putem să luăm și pe M mai încolo? Pe cine? Pe M. Pe M. M este rezultatul perpendicular acesteia. Mm. Deci noi am dus perpendicular. Când se modifică poziția lui M? Când îl modificăm pe al lui P. Deci dacă P luăm mai în stânga sau mai în dreapta, atunci... Da, e așa, am luat de asta. Da? Bun. Să arătăm că BP este că RC. BP este cât RC. Păi cum? Nu, este o greșeală. Tocmai asta am spus. Eu nu iau BP cât RC. Până am citit eu corect. Deci, așa. Suntem la problema care e nouă. Da. M și N, mijloace laturilor congruente AB și AC. Asta. N îl mutăm mai jos. Nu, M e mijlocul lui AB. Hai că acum am înțeles. Da, asta se întâmplă, dacă nu citim cu atenție. M e mijlocul lui AB și N e mijlocul lui AC. Da? Acum e neclar. Adică când se întâmplă așa, trebuie să ne întoarcem înapoi. Citim problema o dată, de două, ceva nu e în regulă. Eu am luat așa, triunghiul ABC, dar n-am prins secvența că M e mijlocul AB, nici n-am prins o ipoteză. Ne întoarcem. M e mijlocul AB, păi trebuie să spun asta. Adică am să pun aici mă la partea stângă. I am congruent cu IM congruent cu MB. Lucru important, esențial. Și că AN congruent cu IMC. Cu IMC. Fără astea două, nu puteam să mă acuri problema. AN congruent cu IMC. Și acum, coborând din M perpendiculară. Asta e altă treabă. Deci din M coborând perpendiculară pe BC și așa asta pică și intersectează pe BC într-un punct P, la fel perpendiculară din N pe BC și pică și intersectează în punctul R. Hai, și acum trebuie să arătăm că la asta e asta. Că BP este cât RC. E o chestie care... Păi luăm triunghiul BMP cu NRC. Care? BMP cu NRC. Adică trebuie să arătăm că BP e cât RC. Fii atent ce face minunat. Nu ne lasă să le sperăm un pic. Atacă foarte repede. Nu? Da. Adi, trebuie să fii foarte atent ca să nu o să prinzi, să iei fața, știi, cum la raționament. Ea zice, pentru a arăta că BP e cât RC, ce bine ar fi să fie... Se cuprinde și BMP și sigur că da. MRC, dar asta să fie... Păi, dar o zis-o prima, o zis-o înaintea ta. Asta vreau să spun. Fii pe fază. Am văzut seama că nu o încurajezi și pe Miruna. Tot timpul se face așa. Ia-i fața. Așadar, deci BP pentru a arăta cât RC, ne duce la triunghiul MBP și MRC. Despre cele două triunghiuri putem spune că sunt, poate avem șanse să fie congruente. Da. Și dacă o să fie congruente, atunci și BP va fi cât RC și am făcut problema, nu? Să ieși de acord să mergem pe raționamentul ăsta? Da. Deci fie triunghiuri, demonstrați. Fie triunghiurile B, M, P și N, iar ce? Și triunghiul N, iar ce? Despre cele două triunghiuri putem spune că au. Păi să zicem că AB congruent cu AB. Ce am mai este două triunghiuri? Asta.
Ele sunt interesante, dar să vedem cum arătăm că sunt complete. Păi, avem cumva ca abe cât ace? Da, păi, dar cu triunghi social? Păi, triunghi social, atunci unghiurile de la baza unui triunghi social sunt congruente. Asta e bun, excelent. Dacă triunghi social și unghiurile sunt congruente, deci are câte un unghi. Uh-huh. Prinsă treaba deocamdată. Să vedem mai departe. Păi, Păi, aia e congruent cu MB, deoarece că e mijlocul. Da, dar avem că AB e cât AC și AE nu e mijlocul. Și atunci AE e congruent cu AM. Da, avem un lucru să zic, eu am vrut să zic. Lasă, gata, gata, nu ne certăm. Să-și înregistrează acum cealaltă noastră. Deci important este un lucru. Că amândoi ați prins chestia asta. Acum AB este cât AC. Și AM e mijlocul. Și mâi la mijloc și jumătățile sunt corect, de aceeași lungime, da, nu? Uh-huh. Dar adică MB este cât MC. Corect. MB cât MC mă interesează aici. Aici insist eu. Deci spun și că asta e cât asta. Și sunt ce fel de triunghiuri astea? Isoscele. Nu, deocamdată ce fel de triunghiuri? Păi sunt dreptunghice. Am dus perpendiculare. Da, și atunci o să avem... Latura unghiilor. Stai că trebuie să fie da, de la triunghiul dreptunghice. Da. Și ce am avut catetul unghi. Unghi, ipotenuză. Așa. Niciuna din catete nu ai. Ai numai ipotenuză și un prostat. Ipotenuză, unghi. Da? Ipotenuză, unghi. Da. Deci, cele două triunghiuri au. Hai să facem precizările. Care înseamnă ce? A, B, adică... A, M, B, congruent cu N, C. Din ce motiv? Că am arătat că... A, B, hai să zicem așa. A, B, congruent cu AC. Din ipoteză. Da. Atunci împărțim totul la 2, deci de aici rezultă că și jumătățile, adică AB pe 2, nu? A congruent cu AC pe 2. AC pe 2. Altfel ar trebui să spunem lungimea segmentului AB pe 2, da, egal cu segmentul AB. Da? În final ați înțeles la ce vorbim. Da. Și mai am că unghiul MB pe MBP congruent cu unghiul MBP cu MCR MCR. Din ce motive sunt unghiurile astea congruente? MBP pentru că unghiurile de la între unghi isocel pentru unghiul ABC a fost isocel. Da. ABC isocel. Și atunci unghiurile la bază sunt congruente, clar. Și iată-ne, și mai avem să precizăm că... MB măsura unghiului MPB congruent cu măsura... Egală, dacă ați măsura. Da, egală cu măsura lui NRC și este egală cu 90 de grade. Adică am spus că unghiurile sunt dreptunghice, da, și am intrat în situația unghi, ipotenuză, unghi. Și atunci triunghiul luat în discuție, e vorba de triunghiul... BMP. Da, BMP. Și NRC sunt congruente. BMP congruent cu triunghiul NRC, da? Da. Și triunghiurile fiind congruente, rezultă că și toate celelalte elemente sunt congruente. Adică MP congruent cu NR. MP congruent cu NR. Și încă ceva. Și unghiul BMP. BMP. Să punem latura. Și că BP da, e cât RC. Ca asta trebuie să o arătăm noi. BP cât RC. Da. BP congruent cu RC. Și subliniem că asta chiar avem noi nevoie de arătat la punctul A. Uh-huh. Iar am făcut punctul A. Ei, și MR cât BN. Da. MR să arătăm ca așa. MR la punctul B. Da. E cât NP. NP. Să luăm două triunghiuri în care să le cuprindă. Da, dar... BMR și ce e NP? BMR și ce e NP? Și
Și ce e în ce e în P? Uh-huh. Despre cele două triunghiuri ce poți să spui ca unul? Că e în C congruent cu e în P, că tot mai am zis, de ce? E în C cu e în B, am spus că jumătate. Da. E în R congruent cu e în P, tot mai am demonstrat. Care e în? Nu, e în R cu e în P, nu. Tot mai trebuie să demonstrăm asta. Nu, am zis e în R. E în R. Dar e neluită în triunghi. Că tu mi-ai zis B, M, R. Vezi? N, R, eu înălțimea în triunghiul acela, dar n-am nimic. Pare putem să luăm P cu N, R, care sunt paralele? Sunt congruente cu N. M, P cu N, R sunt congruente, sigur. Și luați M, P, R. M, P, R, iată ce spune. Cu N, R, P. Cu NRP. Deci așa, na? Și așa. Și avem pe PR comună. Și MP este că NR. Demonstrat. Demonstrat. Iată aici. Și un drept. Și un drept ca tătă, ca tătă. Da. Ce am complicat. Ai luat altceva, dar te-ai dus și tu bine. Să știi că mergea și cu culoarul tău. Că zice așa, M, B, e cât N, C. Dar n-ai observat că B, R toată, e cât P, C toată. Da. Că B, R se compune din B, P și B, P, R, da? Iar P, C se compune din R, C și tot același P, R. Cum B, P este cât R, C, înseamnă că asta toată, e cât asta toată așa. Și atunci tu intrai în latură, unghi, latură. Și era... Așa, da, deci te-ai oprit unde nu trebuie. Adică nu aveai motive să rămâi pe gânduri. Câte vreme aveam latură, unghi, da? Și latura asta iarăși mergea. Și latură unde latură și ieșe și tot la suprafață. Care ar fi concluzia? Trebuie să fii consecvent, să insiști o idee. Că ai spus, mă interesează să prind pe mâr într-un triunghi. Păi zis, mă, bâr. Bun. Și pe până într-un alt triunghi. De ce zic până ce nu? Și numai trebuie să arăți, acum, din toate elementele care le-ați spus, că triunghiile sunt congruente. Asta e povestea importantă. Așadar, merg pe mâna ta cu ajutorul dat și scriem soluția așa. Deci, în triunghiul, fie triunghiurile care? Triunghiurile B, E, M, R. B, E, M, iar și triunghiul. Și triunghiul N, de ce? Nu, ce e în P. Ce e în, sau e în ce pe, da? Da. Despre cele două triunghiuri spunem că avem ce? Păi avem BM cu NC. BM. BM cu NC. BM congruent cu NC. MB. Aproape din ipoteză, că jumătățile la două triunghiuri sunt congruente. Da. Că unghiul M, B, R, M, B, R, M, B, R, congruent cu unghiul care? N, C, P, E, N, C, P. Tot din ipoteză este așa, că a fost triunghiul dat isoscel. Și atunci? Și BR congruent cu BC. BR congruent cu BC. Și din motivul următor, ca să și motivăm de ce. Da. Fiindcă BR se compune de resurse și BR înseamnă... BR înseamnă BP plus BR. Așa. BP plus BR. P-R. Și pe ce? Și pur cu pur. E pe ier. Pe ier. Același pe ier, nu? Da. Plus ier ce? Plus ier ce? Și toată, de aici rezultă. Exact. Subliniem că din astea două ori rezultă da. Asta. Și de aici rezultă că cate... Nu, nu-i catetă, ci da. Ești în cazul care tu acum? Cazul latură, unghi, latură, exact. Latur, unghi, latur și atunci triunghiurile luate în discuție sunt congruente, deci triunghiul BMR BM
Iar congruent cu triunghiul? Congruent cu triunghiul. I-am luat așa, ce e în P? Ce e în P? Și din congruență rezultă că și toate celelalte elemente sunt congruente, adică? Da. Adică MR congruent cu NP. MR congruent cu... MR cu NP. Da. MR congruent cu NP și... BMR. BM. BMR congruent cu PNC. BM. Iar congruentul C, cât am zis noi, C, M, P. Da. Și, bineînțeles, și unghiul ăsta, dacă vrei, din colț, adică M, R, B, da, cu N, P, C. Da. M, R, B, da, congruentul M, R, B, cu N, P, C. Da. Cu N, P, C. Și cu asta am terminat și am și demonstrat. Am punctat, am terminat problema. Și nu am întrebat numai prima, de acolo. Atât trebuie. Da. Sigur, repet, și foarte clar și foarte rapid este și varianta asta, că să prindem pe M, R în triunghiul M, P, R și pe P, N în P, R, N. Da? Triunghiile sunt dreptunghice, au pe P, R comună, catetă comună, iar N, R a fost arăta că e cât mără, deci catetă, catetă și triunghiurile sunt congruente și atunci am rezolvat problema. Da, să oprim un pic camera, că am terminat problema și să vedem... Deja. Așa. Am pasat mai tare.